vorbesc mai încet pentru că se fucking încurașă vocea. Astăzi când am venit de la școală am fost la spital. Durea foarte fucking tare. Când zis că nu am nimica, nu am roșungă, nu am nimica, dar au zis că mi se încurașă vocea și ar trebui să vorbesc în așa mai domolit, mai și prost am și până cât 10, 9 jumate. Asta cred că o să postez dimineața. Ok, asta va fi un vlog din acela în care îi spune cel mai bun prieten, cel mai ciung dușman și aia de la școală și aia de acasă. Începem cu aia de la școală. Bun, cel mai bun prieten e The Gangster, Darius, el o să zică Darius Puțurcă, eu zic Puțu. Îmi place fortarea lui de la vine. Mie îmi zice Ionci. Ionci, bă, frate, bă, știi, stai la ciu. Ok, acum fața mea nu trebuie să o vedeți în fine. E închis. Probleme și nu trebuie să vedeți fața mea acum, ok? Dau mai încet, așa. Cei mai buni prieteni o să... de la școală, cel mai bun prieteni o să... Am tare spuțurcă. Cine mai e eu? Cine mai e fucking good? Ok, o să faci cine mai Poti și Răzvan și cei mai dragi pe colegi o să jumanii mei pe care pot foarte simplu o să ăsta nu Darius Verghete Timotei cine mai e Rareș Bătici Puiale Fuțu Bun pardon pentru expresia s-a apucat de plâns am papiciul băi s-a apucat bă de plâns asta cred că o să ținem aceeași minute asta e o tornadă să vă arăt efectul ăsta ok, dați și voi acolo hai așa, mai frumos nu dați aceste degete nu dați degetele astea vă rog frumos nu le dați dați astea degetele ridicate va bine